Bun găsit la Forum IT! Astăzi avem un invitat special, unul dintre cei mai respectați experți în tehnologie și securitate cibernetică din România, Hugo Neomorni. Hugo este unul dintre experții care a traversat valurile tehnologiei din ultimele 3 decenii și, iată, a rămas în prima linie, acolo unde se iau deciziile mari și unde se văd vulnerabilitățile reale. Vom vedea o perspectivă câștigată doar de către cei care au văzut toate fațetele transformării digitale. În această ediție vom discuta despre cum se vede tehnologia de astăzi prin ochii, iată, a unui profesionist, despre riscurile și oportunitățile tehnologiei de astăzi, dar și despre modul în care companiile se pot pregăti pentru următorii ani. Puțin au acces direct la realitățile din spatele deciziilor strategice din IT. Suntem cu adevărat pregătiți pentru ce urmează? Rămâneți cu noi pentru o conversație deschisă și, iată, relevantă pentru prezentul digital al României. Sunt Alin Niță, gazda emisiunii Forum IT. Bine ai venit în studioul iTalks. Bine v-am găsit. Hugo, pot să spun Hugo, să discutăm direct? Hugo, unde crezi în momentul de față că se află cu adevărat România în acest peisaj al digitalului? România, în primul că România o duce bine, haideți să spunem așa. România, din multe puncte de vedere, are o evoluție ascendentă pe toate planurile. Dacă este să ne gândim din punct de vedere economic, tot ce înseamnă indicatori statistico-economici, trăim mai bine. Este absolut că se poate declara. Din perspectivă IT, din perspectiva tehnologiei, eu cred că România iarăși se găsește pe un drum ascendent și pe un drum pozitiv. Dacă ne uităm în principal în mediul privat și special la companiile foarte mari, acolo lucrurile sunt cât se poate de clare și așezate. Adică orice înseamnă companie de zona financiar-bancară, zona de energie, companiile care au resurse și bani și-au făcut tot acest traseu digital de ani de zile, început, nu știu, poate acum 20, 10, 30 de ani, cu tot ce înseamnă ERP-uri, CRM-uri, comunicații, infrastructură. Deci acolo lucrurile sunt suficient de bine așezate. Dacă mergem în palierul mai jos de SMB-uri, de companii antreprenoriale, să spunem așa, românești, tot așa în mediul privat, lucrurile nu mai sunt poate atât de bine, în sensul în care și acolo s-au făcut, cred eu, și cunosc multe companii în care lucrurile au evoluat iarăși bine, ok, sunt antreprenori care au investit, au înțeles că digitalizarea este un mecanism cu ajutorul cărora ei pot să își transforme business-ul, deci pot să genereze valoare adăugată mai mare. Dacă ar fi să ne uităm însă pe zona de securitate cibernetică ca idee în acest tip de SMB-uri, lucrurile sunt poate mai puțin strălucite. Și asta pentru că, în general, antreprenorii și companiile mai mici ori n-au înțeles fenomenul cibernetic, ori îl văd, ceea ce și este de altfel un cost pe care nu sunt deocamdată dispuși să-l plătească integral. Dacă mergem pe de altă parte în zona publică, părerea mea este că și acolo s-au făcut progrese bune. Nu aș putea să spun că suntem sau nu mi se pare mie cel puțin că, nu știu, suntem o a doua Estonie sau Elveție sau Statele Unite sub nicio formă, dar există niște progrese, da? Dacă comparăm cu deceniul de tristă amintire, să spunem așa, în zona IT, în care nu prea s-a întâmplat mare lucru, în care, cum să spun, au fost o suită întreagă de sisteme, proiecte IT conduse din sfera guvernamentală și care au eșuat lamentabil, adică trebuie să o spunem treaba asta. Părerea mea este că în ultimii ani lucrurile au evoluat într-o direcție pozitivă. Sigur, se putea face poate mult mai bine sau mai bine, dar trebuie să salutăm aceste de progres. Adică ce? Ghișeu.ro. Toată lumea le evocă, toată lumea îl povestește, dar este o realitate cu adevărat pozitivă. Da? Deci, în momentul de față, orice cetățean din România are acces la anumit tip de servicii digitale, ok, bune, eu îmi salvez foarte mult timp utilizând aceste servicii, este ceea ce pentru asta a fost făcut, dar nu mă interesează dacă
arată într-un fel sau altul. Important este că mie îmi salvează timp. Există, nu știu, Connectix-ul pe la primăria sectorului 3, care e un sistem privat, nu este dar a fost adoptat de un UAT. Mai sunt, iată, nu știu, RoAID, au apărut o serie de proiecte care par să înceapă să livreze servicii pentru cetățean. Există acel cloud guvernamental, nu e foarte clar încă în care este stadiul lui. Pe de altă parte, promisiunile sunt bune, sunt solide. Sper într-un final că va da rezultate. Avem, iată, și autoritatea ADR-ul, Autoritatea pentru Digitalizarea României, care pare să preia un rol de, pentru că nu are încă mult, de leadership în ceea ce privește digitalizarea în sectorul public. Deci părerea că s-au făcut niște pași. Dacă ar fi vorba să, nu știu, e posibil ca să se fi putut face un pic mai bine, dar eforturile astea trebuie salutate. Uite, să știi că discutam la un moment dat cu un personaj, e ușor să fii chibit. E ușor să Asta vreau să și spun, că la multe din evenimentele la care mergem se pune accent pe ce nu avem și pe ce nu putem să facem, pe ce nu s-a făcut, foarte puțin pe proiectele de succes pe care le avem. Așa este. Așa este și este mult mai ușor să distrugi, să comentezi, da, de pe margine, decât să fii în focul luptei. Da? Dar îmi povestea cineva, apropo de zona asta de UAT-uri și de câte și-ar dori să facă în zona primăriilor locale, primării mari, și principalul blocker nu ar fi nici resursele financiare, nici knowledge-ul sau partenerii, ci pur și simplu legislație. Și îmi dădea, nu mai știu, exemplu, că, domnule, am legislație din 1961 și care nu mai e adaptată la realitățile din ziua de astăzi, da? Și sunt aceasta, și iarăși, bineînțeles, noi din zona privată, cum dorea, dar poți să schimbi legislația? Nu se poate schimba legislația. Uite, încearcă să facă ceva cu primele alea speciale și nu reușește. Da? Deci, ok, e o procedură, o să evolueze și asta, nu știu, într-o anumită perioadă de timp, dar părerea mea overall este că lucrurile merg într-o direcție bună, da? Iarăși, se poate obține, nu știu, se pot obține cazierul fiscal online, pot să obțin cazierul judiciar, pot să obțin tot soiul de informații de cadastru. Sigur, dacă abia aștept să primesc amenziile direct, să-mi dea poliția un mesaj, să spună, prietene, ai de plătit pentru că te-am prins acolo la overspeed, ai depășit limita legal, aș vrea să existe mai multă interoperaționalitate și inclusiv oamenii din zona guvernamentală menționează această problematică. Dar totul s-a construit insularizat. Și știi ce înseamnă asta? Orice ai făcut insularizat, dublezi, triplezi, multiplici de nenumărate ori. Da? Cel mai simplu exemplu, acum dăm și un pic de sfaturi, care s-a dat de foarte multe ori. Sistemul de mail. Cel mai simplu sistem de fiecare l-are pe al lui. Da, fiecare l-are pe al lui. Fiecare are serverele lui, administratorii lui, sistemele lui, poliție de securitate și așa mai departe. Deci totul multiplici de nenumărate ori, când în mod normal ai putea să aduci un sau două, ei și Google, ei și Amazon, ei și știu alt furnizor, și ai dat toată lumea și ai închis subiectul. Da, faci o analiză pe 10 ani și spui, domnule, ăsta este. Nu? Ai luat un serviciu, l-ai pus la toată lumea, ai simplificat. Cum se face într-o companie privată? Totul este, da, se merge pe standardizare și simplificare. Da? Modelul de shared services este un model care poate să fie aplicat în zona publică. Da? Aici probabil că se lucrează, se va lucra în continuare pentru ideea de interoperaționalizare a bazelor de date, pentru standardizare, pentru uniformizarea sistemelor. Iată că avem și am văzut în atâtea decenii tehnologia pusă la lucru. Cred că am trăit de la dulapurile mari în care țineam partea de salarizare, ne duce mult mai în spate la tranzistor și la tot ce aveam. Însă vorbeam de procese manuale, vorbeam de servere private, acum vorbim de AI, vorbim de quantum computing, vorbim de
tehnologii pe care nici nu le visam probabil la momentul acela. Ok, le mai învățasem prin facultate că o să vină, dar nu se știa în ce formă. Cum vede un profesionist această tehnologie? Practic, plecând de la ce a fost, cum evoluează, că ți-e și cam teamă să te uiți către ce vom merge. Deci, e foarte clar că lucrurile evoluează absolut spectaculos și acum repet și eu ce spun alții, că ne găsim undeva la acea revoluție industrială 5.0, 4.0, 6, cât o veni. 4 a fost calculatoarele, internetul, acum revoluția industrială, AI-ul și quantum. Sau ce-o mai fi, nu contează. Cert este un singur lucru, că lucrurile evoluează deja într-o zonă exponențială, adică tehnologia aduce valoare absolut senzațională. Dacă acum, vorbeai de acum 30 de ani, păi am început și eu facultatea, eram cu dischete din alea, copiii din ziua de asta habar n-au ce să alea dischete, ce să alea unități mobile, hard discuri, în fine. Deci lucrurile au evoluat nu întâmplător, cele mai importante companii de la bursa din New York sunt companii de tehnologie, pe care, multă lume le blamează acum că ar fi suntem într-un soi de bulă de tip AI. Aici nu sunt neapărat de acord cu ei, pentru că valuation-ul pe care l-au companiile la ora actuală, price per earnings-ul acela clasic și future PE, este undeva în jur de 30, adică sunt chiar companii ieftinuțe, dar nu sunt companii scumpe în orice caz, pentru că generează un munte de cash, absolut un munte de cash. S&P-ul a crescut anul ăsta cu, 15%, 20% și grosul de fapt vine din cei 7 magnifici, da? Apple, Amazon, Nvidia, Microsoft și așa mai departe. Deci evoluția este absolut spectaculoasă și cu atât mai mult, spre exemplu, companiile și din mediul public și din mediul privat trebuie să fie foarte atente la acest salt tehnologic. Astăzi, de exemplu, cu AI-ul, cu inteligența artificială, și aici, sunt niște chestii pe care le putem detalia la un moment dat, aduci cu adevărat valoare companiei. Adică AI-ul care există din 1950, că până la urmă sunt aceiași tip de algoritmi, același tip de matrici, același tip de NLM-uri, NLP-uri, rețele neuronale, se bazează în momentul de față pe o tehnologie foarte avansată. Da? Vorbim de GPU-urile, Nvidia și nu numai, da? Care sunt capabile de procesări extraordinar de mari. În momentul de față, chiar poți să introduci sisteme de tip AI în companie care să se aducă cu adevărat valoare pe orice înseamnă optimizare de costuri, pe orice înseamnă, optimizări în zona de call center, da? Cel mai uzitat exemplu, pe zona de, așa zis, ChatGPT, de pe LLM-uri, îi dai toată baza de cunoștințe din companie și el scoate absolut tot ce vrei. Asta este ceea ce se vede. Pe de altă parte, există modele matematice pe care poți să le implementezi, ca de exemplu, lucrezi cu o companie în acest sens, să-ți optimizezi stocurile de o manieră pe care acum oamenii o fac intuitiv, poate, sau în Excel. Da, tu, de exemplu, una din problemele pe care le au companiile sunt imobilizarea în stocuri a unei sume suficient de mare de bani. Când tu cu AI poți să faci tot ce înseamnă planificare, forecast-ul de achiziție, forecast-ul de vânzări și să subțiezi atât de mult partea de supply chain, de lanțul logistic de aprovizionare și în felul ăsta să degrevezi cu ajutorul inteligenței artificiale, algoritmilor din spate, procesărilor, modelelor matematice, să reușești să imobilizezi acest cash flow care se află în inventory. Da? Și sunt multe sisteme care se pot introduce în companii pentru valoarea adăugată reală. Săptămâna trecută am avut o emisiune cu un specialist pe zona de AI, cum să vorbim, cum să comunicăm cu inteligența artificială ca să ne și răspundă bine. Și, într-adevăr, este o știință întreagă pe care trebuie să o avem. Dar ce vreau să te întreb este legat de acest parcurs de tehnologie. Crezi că oamenii au ținut pasul în adoptarea acestei tehnologii odată cu evoluția ei? Și de ce te întreb asta? Pentru că mergem și acum în companii, ok, ne uităm în urmă cu 20-30 de ani, vedem ce s-a întâmplat atunci, ce s-a implementat. Ne ducem și acum în aceleași companii, în multe din aceleași companii și parcă a rămas timpul în loc. Oamenii au evoluat? Good question.
Dacă ne referim strict la tot ce înseamnă inteligența artificială, acum și vreau să fac aici un mic punct de vedere, părerea mea este că este și e un fenomen din ăsta, e un mic hype, o mică supraevaluare. Da, apariția acestui LLM, care iarăși nu este o chestie așa, a produs așa democratizat în primul rând toată asta, toată zona IT-ului, dar se observă următorul fenomen. Tu ca board, ca și executiv, ajungi am auzit asta, trebuie să construiești, să introduci AI-ul în organizație nu ca să aducă valoare, cât mai degrabă să poți să raportezi la finalul anului în balance sheet-uri, în rapoartele către acționari, că ești și tu în filmul ăsta. E un fenomen ciudat, deci te rog să mă crezi. Sigur că da, majoritatea companiilor merg pe chestiunea clasică, transformare digitală, punem AI pentru că îmi aduce, îmi ridică PNL-ul, ridică vânzările, mă duce pe zona de digital marketing, dar unii o fac pentru că este la modă. Sau zic, doamne, explorați. Am auzit și eu, uite, toată lumea vorbește de AI, explodează stocurile, bă, faceți ceva cu AI-ul acolo, adică trebuie să avem ceva, știi? Și am întâlnit executivi de IT care spun, băi, eu sunt, doamne, iată, într-o companie conservatoare, da, în minerit, nu știu, în energie, sunt multe aplicații în energie, și trebuie să scot ceva rapid, pentru că altfel nu e în regulă. Dar deci toată lumea are ei, trebuie să am și eu ei, da? O să treacă. O să treacă și... Da, asta vreau să te întreb. Nu ți se pare că toată lumea vorbește de AI de parcă este, nu știu, rezolvă toate problemele pe care noi le avem acum? Indiscutabil, indiscutabil. E clar că nu este un panaceu, încă o dată. AI-ul sunt niște algoritmi care se derulează extraordinar de bine acum pe o alt tip de tehnologie. Apropo de că oamenii n-au ținut pasul, lumea se uită în expectativă, deci este surprinsă un pic de această ridicare, de această promovare a inteligenței artificiale și alții se uită foarte atent la ceea ce înseamnă quantum computing la un moment dat. Deci, cumva cred că nu am ținut foarte bine pasul. Deci, valul vine un pic cam tare peste noi. Mai ales dacă vorbim de companiile cu un business conservator, care nu înțeleg, bă, dar unde mă ajută pe mine dacă eu torn aluminiu sau torn, nu știu, fac... Sigur că te ajută, da. În call center, te ajută în forecast-ul de achiziții de materiale. Dacă ești o companie ca Hidroelectrica, de exemplu, poți să-ți modelezi întregul sistem hidrologic și să planifici, de exemplu, să spui vreau să mai fac 1 terawatt în plus pentru la anul, pentru că o să ningă se estimează că ninge atâta în Alpi. Dacă ninge atâta în Alpi și cu toți afluenții care vin din Austria, din toate țările prin care trece Dunărea, atunci pot să spun, băi, pot să fac mai mult. Sau, din contră, va fi un an secetos. Sau, cum pot să-mi optimizez eu, de exemplu, centralele de pe Dunăre care sunt în bandă cu cele care fac reglaj de sistem. Centralele care intră în 2 minute și varsă 500 de MW în sistem imediat. Deci poți să faci un joc extraordinar. Aici, de exemplu, AI-ul aduce cu adevărat valoare. AI care, credem, modelele astea există și existau la un anumit nivel și înainte. Da? By the way, ChatGPT-ul, păi IBM Watson făcea chestia asta de 10 ani. Da? Dar nu știam noi și costa foarte mult. Da? Bun, deci e un moment, da, e un moment de mare entuziasm, se va dezumfla la un moment dat, după care va începe să performeze foarte bine. Am un prieten care, atunci când vorbeam de ea, îi spune, vorbim de, parcă toată lumea acum se pricepe la politică, fotbal, iată și că și la inteligența artificială. Dar poate ar fi bine să vorbim mai mult de digitizare. Adică e acel prim pas pe care trebuie să-l avem în zona de digitalizare, în care noi nici măcar nu avem traducerea lor în format digital ca să ne jucăm cu datele istorice pentru a putea să, într-adevăr, să vorbim de predicții, să vorbim de a pune la treabă un astfel de instrument. Deci, sunt mulți aici. Sunt multe companii în această zonă în care nu le au. Deci, aș vrea să spun că e prin cimitirul de proiecte de AI, dar nu e chiar așa, care au eșuat pentru că datele nu au fost bune. Nu de AI, dar de BI, de exemplu, da? Deci, când vorbeam înainte, acum câțiva ani, vorbeam de business intelligence, de data lake-uri, de big data, da? Și aveam următoarea mega problemă. Dacă nu ai datele
Dacă nu știi unde sunt datele, că fii în primul lucru trebuie să știi unde sunt datele. După aia să le structurezi, că datele mari la majoritate sunt nestructurate. Să le organizezi, să le modelezi, poți să ai tu algoritmul vieții, ca să zic așa, cel mai mare, cel mai tare, pentru că garbage in, garbage out. Deci, într-adevăr, exact cum spui, primul lucru pe care un prerechisit sau o condiție ca un proiect de AI și de oricare, de fapt, în realitate, este să-ți organizezi date. Primul lucru ăsta trebuie să faci. Și atenție, nu glumesc când spun unde ne sunt datele. Deci, la fel cum în IT încep cu asset inventory, spui, bă, oare ce, doamnă, iartă-mă, am de administrat pe aici? Unde sunt toate routerele mele? Că dacă sunt împărțite în toată țara în 200 de locații, cum pariu că n-ai un inventar corect. Corect. Da? Sau aplicații. Da? Deci ai aplicații, dacă ești o companie multinațională, le cauți pe peste tot. Dar primul lucru, într-adevăr, este să-ți faci această curățenie. De-aia există meseriile astea de data scientist, de data manager, de nu știu ce, da? Primul lucru este după aia trebuie să faci exact acel proiect de digitizare. Ai foarte multă informație, mai ales cea care are o mare valoare statistică, care este pe hârtie. Da? Și pe care, credem, aici în România stă foarte prost, pentru că foarte puține companii și-au creat, și dacă și le-au creat, nu știu dacă și le-au creat foarte bine, acele arhive electronice. Deci tu, de unde obții puterea algoritmului? Din datele statistice, exact cum ai spus. Deci datele acelea statistice trebuie să le obții din hârtie. Ori hârtia trebuie să o digitizezi, ori un prerechisit trebuie să treci printr-un document management system, printr-un sistem de scanare a tuturor documentelor, să le aranjezi, să le clasifici, să le indexezi, să le pui tag-uri și așa mai departe. Da? Iar acest proces nu este făcut. Deci, te rog să spun cu toată sinceritatea, companiile care fac acest, și inclusiv companiile mature din punct de vedere IT, au probleme chiar discutam cu o colegă foarte bună, foarte ok, care mi-a recunoscut, băi, ok, noi am făcut o sumedenie întreagă de proiecte și suntem pionieri pe zona de AI, dar noi în continuare am problema asta. Eu problema de a-mi structura și de a-mi organiza datele și de a aduce, de a alimenta, să spunem, motoarele de AI sau de știu eu ce alt sistem. Da, Nu, oricum este un subiect în sine. Eu l-aș vedea aceste AI în zona de transformare, acest mare proces de transformare digitală, că mâine poate nu-i mai spune AI, așa cum a fost, nu știu, acum câțiva ani spunea ceva la blockchain. Ai mai auzit cumva? Se mai folosește? Poate că da, poate că în anumite zone izolate. Dar ideea asta că apar astfel de noțiuni care sunt cele mai importante la un anumit moment, probabil că vor continua. Sigur că acum vorbim de AI pentru că este, într-adevăr, toată lumea vorbește despre el, crede că va rezolva, într-adevăr, este un panaceu probabil pentru a rezolva multe din problemele pe care le avem, dar cuvântul de automatizare nu e de acum, este de mult și ne dorim, până la urmă, să, nu știu, luăm creierul uman, sau bine zis, ceea ce facem noi în procesele noastre, să le modelăm în a fi mai eficienți, mai rapizi, că mâine se numește AI sau altceva, nu are importanță. Da, să știi că de blockchain am mai auzit și încă mai nou e mult vai pe bursă apropo de blockchain, pentru că, mă rog, sunt câteva în zona asta cripto care par să aibă, eu nu sunt un mare fan al zonei cripto, dar zona asta de blockchain este din ce în ce mai des rescoasă un pic la suprafață, apropo de ideile de coinurile astea, Bitcoin sau Ethereum, pentru că deja multă lume în Wall Street încearcă să promoveze sau sugerează ideea de a avea o monedă digitală alternativă sau o criptomonedă ca o monedă alternativă și ca un asset de refugiu. Dar de aceea, din punct de vedere al blockchain, cred că o să mai auzim. De big data n-am mai auzit. Deci, de big data, în momentul de față, AI-ul i-a luat complet toată spuma. Da? Și posibil că și anumite părți de automatizare o să ia din ce în ce mai mult. Este clar că mergem pe direcția de automatizare. Am văzut și cred că toată lumea, iarăși, sunt porturi în China și nu numai, sau sisteme care sunt complet automatizate. Amazon aveam și warehouse-uri automatizate complet, în care ai oameni care supraveghează ceva, în rest totul se întâmplă prin roboți. Ăsta e clar viitor. Da? Ăsta nu e acum, poate, da? Sau poate ne e frică nouă să spunem că în 5 ani, în 10 ani.
Dar sunt absolut convins că într-un orizont de timp foarte multe din procesele astea repetitive, industriale, vor fi complet automatizate. Dar chiar vreau să te întreb, ce înțelegi tu prin AI? Că până la urmă fiecare înțelege cumva și în funcție de cum îl folosește. Tu cum vezi această utilitate a unui sistem de tehnologie de inteligență artificială care, într-adevăr, poate să schimbe complet lumea? Deci, AI este machine learning. Machine learning există de foarte multă vreme, da? Sunt niște algoritmi extraordinar de puternici, niște rețele neuronale, peste niște rețele neuronale, care beneficiază de procesul tehnologic masiv de puterea de calcul de compute, care s-a dezvoltat imens în ultimii ani prin apariția acestei procesări paralele, care acum 10 ani Nvidia o folosea numai pentru jocuri și pentru gaming, iar în momentul de față o folosește pentru putere de calcul, da? Pentru computul, nu zic obișnuit, că obișnuit a rămas la secvențial. Asta înseamnă AI, dar ce înseamnă ea și de unde aduce valoare până la urmă, algoritmii în sine nu te salvează. Nu este, exact cum spui tu, panaceu. Da? AI-ul, dacă nu respecti același proces, în primul rând trebuie să ai AI governance, trebuie să faci datele cum trebuie, dar orice proiect, indiferent dacă vii cu un AI, dacă nu este gestionat ca un proiect responsabil, da? Că cu planul de proiect, că vrei să știi, pornești din punctul A, duc în punctul B, ce proces de business îmi automatizez? Pune AI pentru ce? Pune AI ca să degrevezi, de exemplu, primele 2 sau 3 nivele dintr-un call center. Perfect. Vreau să degrevez pentru exact ce ți-am spus. Vreau să am un forecast mai bun între vânzări, de la achiziție la vânzare, pentru optimizarea lanțului logistic. Pentru asta pot să fac, pentru că el va calcula întotdeauna mai bine sau mai repede decât oamenii mei. Da? Deci, acolo aduce AI-ul valoare clară, după părerea mea. Dar, în esență, nu vreau să spun același machine learning, dar este un machine learning evoluat, bazat, care a explodat datorită puterii de calcul, care, by the way, crește. Care, by the way, va fi în conjuncție cu quantum computing ceva, după părerea mea, exploziv. Abia atunci va fi cu adevărat ceva exploziv. Pentru că în quantum, viteza de calcul este way too far, adică mult prea departe față de ce avem acum. Da. Se schimbă narativul acum. Citeam de curând un articol că, bun, uite ce frumos, vorbim de AI, vorbim de tot felul de putere de procesare, de echipamente, dar știi că la bază este și curentul și energia. Adică dacă rămânem acum, și chiar aș vrea să fac o trecere către tineri, dacă scoatem acum din priză toate aceste instrumente, la fel cum este cu GPS-ul. Da? Dacă l-ai scos acum din priză, nu știu cum poți să mai revizi, să-ți mai amintești anumite trasee. La fel și aici. Deci, care va fi impactul dacă se va întâmpla ceva de genul acesta? Fian, dacă mâine tu tai internetul, atenție, nu curentul, dacă tu mâine tai internetul pe o arie geografică extinsă, se întâmplă un colaps. Și l-am văzut. Adică am văzut niște accidente parțiale, le-am văzut cu toții, da? CrowdStrike, Amazon și mai sunt Microsoft, da? Pentru o perioadă extrem de scurtă de timp. O perioadă extrem de scurtă de timp, dar care a afectat anumite sisteme de care habar n-am că poate să afecteze, da? Că poate să da? Tai tu internetul mâine și o să vezi o societate blocată. With all respect. Da? Deci o societate blocată. Din noi astăzi tot ce înseamnă plăți le facem. Deci dacă dispozitivul ăsta l-ai pierdut acasă, îți iei vacanță. Adică nu ne mai întoarcem la vânătoare și la a mânca din pădure. Asta cu internetul, da? Și îți fac o paranteză, dacă vrei, uitați-vă în 2017 ce s-a întâmplat în Statele Unite cu atacul Mirai Bot, așa se cheamă, când 250.000 de botcam-uri, da? de dashcam din astea, baby cams, au fost hijacked, au fost preluate de către un atacator și a făcut un distributed denial of server direct contra serverul de la DNS, astfel încât nu mai puteai să faci maparea când scriei www.protv.ro, să spunem, da?
nu mai aveai, nu te mai putea duce la IP-ul respectiv. Și asta a fost atacul, 2/3 din Statele Unite fără internet pentru câteva zile, horror, da? Energia, energia, există o carte, se cheamă Blackout, scrisă de un austriac, cred că prin 2010-2014, nu mai țin minte, Iceman, parcă îl cheamă, care a zis în felul următor: dacă o societate liberal-democratică, în lipsa energiei pentru o perioadă de timp de peste 2 săptămâni, se transformă într-o societate anarhică. Toată lumea, la prima vedere, nu e așa, că nu, hai mă, cum, că nu mai ai curent, mergi cu bicicleta, nu știu ce, nu e așa. Tu nu mai poți să tragi apa la toaletă, nu mai ai apă potabilă, nu mai, că generatoarele se termină și ele în câteva zile, pentru că nu mai ai benzina potrivită, pentru că nu mai poți să alimentezi. Bun, dacă citi acea carte, este înfricoșător. Și lucrurile sunt foarte, foarte... Deci dacă reușești să faci un blackout ăsta la nivel... Cartea simulează un blackout la nivel european, terorist, în fine, atac terorist, nu știu ce, iar lucrurile degenerează complet. Și nu este făcută în research cu toate, cum să spun, cu multe institute, deci cartea nu e science fiction, da? Deci dacă faci un exercițiu de genul ăsta, dacă tot ai curentul pe așa, ai un blackout generalizat pe o regiune geografică foarte mare, ai colapsat o societate, ai trimis-o un pic înapoi. Da? Sigur. Deja mă gândeam, și fără apă cât poți să reziști? Pe aia atâtea zile, dar fără mâncare cât? Dar fără internet, da? Deja se pune în aceeași găleată. Cât poți să reziști fără aceste lucruri pe care le faci acum? Da. Într-adevăr, călcâiul la Achille în momentul de față, mergeți la o conferință, a căzut curentul, s-a închis conferința, da? Sau nu avem internet, nu mai putem să punem, nu știu ce, prezentare sau filmule, sau suntem toți... Este, la ora actuală, internetul, și trebuie să recunoaștem, nu mai vorbesc de energie, este la baza piramidei lui Maslow. Asta e societate. Da? Noi avem niște meciuri în picioare, să spunem așa, pe diverse proiecte. Și am văzut proiectele, cum se nasc, cum cresc ele. Dar mă uit în zona de tineri care consumă tehnologia altfel decât o consumam noi, sau cum avem și au alte pretenții în momentul de față. Chiar m-aș întreba cum pot fi ei integrați în a construi astfel de proiecte în care vorbim de tehnologia, hai să nu mai spun tehnologie emergentă, că deși vorbim într-adevăr de tehnologie la modul general, că unii practic să mai au cumva un liant cu cei care sunt mai în vârstă, alții poate se uită numai către viitor. Dar cum putem să integrăm pe ei astfel încât să construim în continuare proiecte? Să știi că senzația mea, apropo de această nouă generație, este că ei au îmbrățișat tehnologia pentru că s-au născut cu ea. Unele chestiuni nu sunt în regulă, faptul că sunt foarte aproape de tehnologie și trebuie să-i ții un pic și o lume naturală, o lume altfel decât tehnologia. Eu am un puș de 7 ani jumate și avem acel timeline în care încercăm să rămânem, o oră pe zi, televizor, și așa mai departe. Încerc să-l țin departe de jocuri. Dar copiii, tineretul în ziua de azi, este clar, realitatea lor este altfel decât ce am trăit noi acum 20-30 de ani. 2 lumi diferite. 2 lumi complet diferite, clar, da. Nu mi se pare că sunt genul care nu îi poți integra într-un proiect sub nicio formă. Eu absorb rapid informația. Absorb foarte rapid. Și mie mi se pare că, acum știi că există niște teorii că, de fapt, omenirea, toată inteligența pe care noi o acumulăm la un moment dat, se propagă în generațiile viitoare și în regnul animal, la fel. Deci, veverița se ferește de atacatori, nu pentru că a întâlnit vreodată un urs sau ceva, ci pentru că are undeva genetic. Anyway, ce vreau să spun este că mie mi se pare că noua generație este foarte deschisă pentru zona asta IT, are un alt tip de inovație, este altfel, este mai bright, mai luminoasă, mai, cum să spun, pe de-o parte, există însă și niște efecte secundare de prea multă tehnologie sau în momentul în care nu mai reușești să diferențiezi între real și ce e real și ce nu e real și, by the way, avem acest fenomen deepfake pe care sper că la un moment dat o să-l rezolvăm, poate tot cu AI, dar AI este o sursă de deepfake,
Da? Și sper că la un moment dat acest lucru poate să fie rezolvat prin guvernanță și prin reglementări, dacă nu altfel, dar mai degrabă tot prin tehnologie. Dar părerea mea este că, again, tineretul din ziua de azi este o resursă extraordinar de bună și nu pot zic mai inovativă, dar mai rapizi așa, mai dornici de și mai multă tehnologie. Da? Ei ne strică statisticile că suntem pe competențele digitale undeva la coada clasamentului. Ne stricăm bine. Da, nu, acum, aia știi cum e, indicele DESI pe care e atât de des evocat, are și el anumite doze de subiectivism. Pe de altă parte, trebuie să recunoaștem deschis că suntem în continuare, nu mai suntem în coada Europei, la DESI, cred că am să-i răsări câteva locuri, dar nu este nici, nu ne simțim bine. Am mai văzut însă un alt raport care spune că România în Europa este ultima la inovații. Și asta m-a speriat, da? Și nu pot cum să spun, continui să cred că România a evoluat tehnologic în principal datorită mediului privat și mai puțin mediului guvernamental, care putea să facă mult mai mult, sau mediului public, care putea să facă mult mai mult, dar care sper că de acum încolo să fie o sursă de proiecte bune și de calitate pentru societate. Lipsă de viziune, leadership, strategie. Lipsă de viziune, lipsă de leadership. Hai să fim serioși. Știi cu ce începe orice... Da? Deci tu când ești angajat ca CEO într-o companie care, să spunem, are un obiectiv transformațional, nu te cheamă nimeni pentru că ai făcut bine în companiile anterioare sau tu ai niște indicatori de performanță și compania are o viziune. Da? Compania, de exemplu, trebuie să crească EBITDA 20% în interval de 3 ani. Trebuie să meargă pe alte piețe, trebuie să te dezvolte în o anumită strategie. Da? Tu trebuie să te duci ca IT și să mapezi strategia de transformare digitală ca să susții viziunea companiei. Eu n-am văzut o viziune digitală, o viziune strategică referitoare la transformarea digitală în România, din păcate. Acum, cred că am suferit și în alte domenii, nu doar aici, adică nu am văzut acel proiect de țară care să spună, domnilor, IT-ul care la un moment dat a generat 15% din PIB sau 14% din PIB, aș vrea ca acest IT să vină sau să dezvolt atât de mult acest sector, astfel încât totul să fie digital. Nu vreau să dau exemplu Estonia, că toată lumea îl aruncă în piață, da. Dar sunt multe alte exemple de țări care au evoluat pentru că au investit și au avut o viziune, da? Și, din nou, România este insularizată. În mediul public este insularizată. Nu o să poți să faci niciodată dacă nu uniformizezi viziunile măcar pe anumite paliere, pe anumite layer. Sincer, 10 ani de zile de acum, suntem în 2025, da? Uită-te ce se întâmplă în Europa, da? Vorbesc acum de digital sovereignty, că suntem colonie software a Statelor Unite și așa și a Chinei și așa mai departe. Băi, haideți să suntem în 2025, vreau până în 2035 20% din PIB să fie IT, iar acesta să genereze automat servicii și produse pentru celelalte sectoare economice, da? Punem aceasta ca obiectiv, unificăm, creăm și structurile necesare, acel CIO office guvernamental sau acel minister, dacă vrei, da, care să o supervizeze, să aibă autoritate peste toate celelalte arcuri, componente guvernamentale și facem acea strategie. Da, lipsește, după părerea mea, a lipsit, hai să zic nu lipsește, dar a lipsit această viziune. Ani de zile până la apariția ADR-ului, care, by the way, cât are? 75% din personal este non-IT. E și aici un question, o întrebare, un semn de întrebare, da? Deci lipsește viziune. Acum înțeleg că ar putea să existe voință politică, înțeleg că, uite, Ucraina, de exemplu, da? Măi, băieții au trecut sunt, Doamne iartă-mă, de 4 ani de zile e într-o tragedie, da? Deci ei acum au avut curajul să se ducă în Casa Albă să-i spună președintelui Statelor Unite, vă dăm noi drone. Nu așa au zis.
Vă Și învățăm noi să ajutăm vă pe facem cine mai drone. are război. Deci la ora actuală, lăsăm aparte că e cea mai puternică armată din Europa, cea mai specializată armată din Europa, cea mai competentă, ei la ora actuală au dezvoltat în 4 ani de zile sistemele de drone, cum nu cred că mai are o altă țară în momentul de față. Au experimentat absolut aproape tot, au inovat, au dezvoltat. Păi România ar fi departe de zona asta, adică, deci, știi că, din păcate, nu știu dacă din păcate sau din fericire, marea inovație a venit din zona militară. With all respect, dar și internetul a venit Și din zona multe militară. sisteme Da? de tehnologie Multe au venit de sisteme, acolo, da. Las, domne, că armata are și fonduri. Acum sunt atât de multe fonduri care vin din Europa pe segmentul militar. Mă, nu ne pricepem la tancuri. Că le fac Germania cu leopardurile lor. Rheinmetall. Bă, dar hai să le facem drone. Că aici eu cred că sigur s-ar potrivi, da? Avem, cum să spun, capacitate, există inteligență, există resurse umane. Deci trebuie să mergem să facem noi, nu știu, avioane și alte arme sau lucruri la care nu ne pricepem. Dar ne pricepem la IT-ul ăsta de mai mică dimensiune, da? Dar trebuie un pic de viziune și trebuie să elibereze așa puțin chestia asta de zona politică, da? De zona de asta de interese meschine, da? În fine, măcar parțial, da? Ca să poți să-i dai câmp de lucru, da? Să știi că și în companiile private, dacă nu endorsezi, dacă nu-i dai empowerment CIO-ului și suport din partea linilor de business ca să implementeze un ERP sau un ce proiect de mare învergură complex, nu o să fac. Da? Dar trebuie să-i creezi un pic de cuvânt. Pe o hartă suntem România digitală. Vreau să te întreb, cum ne uităm atât în partea stângă, în vest, dar totuși ne uităm și în partea de est. Poate ne uităm și în partea de sud, ce se va întâmpla sau ce se întâmplă în momentul de față și care sunt investițiile acolo. Cum ne vine să ne uităm, ne mai uităm și în nord, nu știu, așa cum bine ai spus că în nord este și Ucraina. Cum ne uităm în fiecare astfel de parte, astfel încât să luăm ceea ce este bun? Pentru că fiecare parte are ceva care poate să ne ajute în a ne creiona propria noastră direcție. Fian, eu cred, de exemplu, că România stă foarte bine la resursa umană, în zona de IT, are resurse, slavă Domnului, deci nu se pune problema că n-am avea bani și așa mai departe. Din păcate, acești IT-ști, acest sector IT absolut excepțional, creează plus valoare pentru vest, da? Pentru oricine, dar nu contează. Deci creează plus valoare pentru alții. Exportă tot sistemul de educație românesc în afară. Ei bine, nu-mi place deloc acest lucru. Nu-mi place deloc și nu este sănătos pentru noi ca și economie, pentru că noi nu generăm business sau prea puțin generăm business pentru propriul GDP. Da? Toți IT-știi noștri, uite-te și tu la toate centrele de suport și de dezvoltare, facem software pentru toate companiile auto, pentru, nu știu, toate companiile mari din afară, dar totul se duce în afară. Tot IP-ul, toată inteligența, intellectual property, nu rămâne în România, se duce în afară, da? Și asta nu este în regulă. Dar și țările din Est au început să atragă frumos creierele din partea noastră. Polonia se mișcă. Uită-te în Bulgaria, fie. În Bulgaria, chiar am lucrat acolo aproape un an de zi. Există un fenomen care se cheamă venture capital, startups. Deci la capitolul startup-uri și venture capital, fonduri de VC, ei sunt, cum să spun, de 10 ori peste România. România, la ora actuală, ideea de startup, care este bottom-ul de inovație, da? Toate ideile acolo izvorăsc. Noi nu le scoate Google, Amazon, Microsoft, mă rog, evident că scot și în R&D-urile lor proprii. Dar te pune într-un context. Te pune, da, ok. Deci startup-urile sunt cele care vin cu ideile cele mai îndrăznețe și care ajung să fie preluate după aia de companii. În România acest sector este quasi inexistent. Și există oameni care au idei, care pornesc startup-uri, n-au niciun fel de suport, din păcate, pentru că cei sau zona publică nu înțelege acest fenomen. Habar nu are. Din păcate, zona publică sunt în continuare acea zona politicului care nu a înțeles acest lucru. Sunt blocanții pe care îi vedem în momentul de față. Nu înțeleg. Dacă îi pui să facă borduri, nu fac borduri, nu fac panseluțe, nu fac nu știu ce.
Deci startup-ul este o companie, un startup care pornește, care are nevoie de finanțare, care face mai multe runde de finanțare și care 90% eșuează. Încă 5% ajung să facă ceva, 3% să fie cash cow și 2% poate se listează la Londra. Mă rog, procentele sunt mai mici. Dar în total, ție se generează o activitate extraordinară. Da? Noi nu punem deloc accentul și aici, cu părere de rău, toată lumea, toate startup-urile caută finanțare în afara țării. Deci, cunosc startup-uri care efectiv se duc și caută finanțare în Londra, în UK, în Europa de Vest, în Germania, pentru că în România există și aici, a început să apară un pic fenomenul, știi, găsești ușor așa numiți limited partners care și-au făcut banii antreprenori, ce, da, mă, îți dau și ce 200.000, arată în planul, nu știu ce, și intră ca investitori. Dar e totuși prea puțin. Adică ar trebui un pic, dacă Bulgaria, Moldova, uită-te la Moldova, da? Deci noi, cu toată sinceritatea, da, sunt frații noștri de peste Prut, dar poate că uneori nu că nu desconsiderăm, Doamne ferește, nu se poate. Noi astăzi ar trebui să luăm lecții de la Moldova pe tot ce înseamnă IT-ul din zona publică. Deci băieții au dezvoltat niște servicii, păi, scuză-mă, mă ierte Dumnezeu, dar chiar noi suntem peste ei, da? Ca resurse, ca număr, dacă vrei, ca și competențe. Deci și aceeași tehnologie și tehnologia care este în România este disponibilă și aici, dar iată că ei au aplicat-o mai mult. Au aplicat-o pentru că au avut voință, pentru că au vrut să evolueze, pentru că au armata 14-a în Transnistria, pentru că au vrut să iasă din... Poate pentru că îi doare, dar pe de altă parte pentru că au avut o viziune, Au avut o viziune și o gândire, o strategie pentru a ajunge acolo. Și responsabili. Da, și responsabili, da. Deci trebuie să luăm aceste lucruri bune, da? Discutam la un moment dat cu cineva, hai să-i copiem pe băieții noștri. Nu copiem Estonia, hai să-i mergem mult la Chișinău și cu toată lăsăm ego-urile deoparte și doamna Sandu, hai să le arăt și nouă. Adică, bun, exagerăm un pic, dar este foarte clar că putem să lăsăm ego-ul deoparte și să ne uităm la tot ce s-a făcut bun în stânga, în dreapta și să implementăm la noi. Și după părerea mea, iarăși, am zis-o, poate uneori sunt mai liber la gură, dar aș ține sectorul digital depolitizat, care l-aș ține departe de toate, nu știu, interesele astea politice. Deci aș încerca să creez un pact de ăsta. Știi că și în NATO și în UE, când am intrat, s-au întâlnit la vilă la Snagov în 95 și au zis, gata, mă, deci domnul Iliescu, care a decedat, în fine, și au zis, gata, deci direcția s-a schimbat, ne ducem către Europa de Vest, așa se scrie istoria, sunteți de acord? Da, bravo. Ar trebui probabil și aici, cred că s-a făcut, sau începe să se facă, să se construiască un astfel de acord, dar dacă s-ar construi sau dacă s-ar da, cum să spun, libertate oamenilor inteligenți din IT, din zona publică, domnule, din zona publică, din zona și din zona privată, părerea mea e că România ar putea să fie a doua Indie cel puțin. A doua Indie cel puțin. Pentru că avem și resurse, sunt și inteligenți, muncitori, deci nu. Și s-ar favoriza acest sector. S-a favorizat la un moment dat cu acele taxe mai micuțe. În perioada asta, în fine, se înțelege că e nevoie de un anume sacrificiu. Totuși, este un sector. Și la bursă. La bursă investești în companiile care îți dau un randament cel mai bun, care sunt peste S&P. Nu te duci în... Da? Și aici este un sector care poate să performeze. Da? Liberty Galați, dă-i drumul să pornească, scoate insolvență. Ăia care sunt în metalurgie, dă-ne energie mai ieftină sau găsește un mecanism. Da? Că sigur se găsește înțelegere și la Uniunea Europeană. IT-ul, ia, domne, să fie aici un motor, să facem niște produse pe care noi să le vindă, să vină Polonia peste noi să zică, aoleu, ce au făcut băieții ăștia, haide să... Da? Da, m-am întâlnit la târgurile din afară cu țări, cu reprezentanți ai țărilor din Malaezia, din Bangladesh, din Pakistan, în afară de cei care spun că sunt ca un India, că fac outsourcing. Toți spun că au investit și au dat frâu liber părții de IT, dar nu numai că au dat frâu liber. I-a ajutat într-adevăr, plecând inclusiv de la curicula pe care trebuie să o învețe tânărul în universități, pentru că asta este direcția. Nu zic o fi și influența Chinei care este acolo. Sunt de acord. Dar iată că oamenii văd.
și aplică aceste principii pentru că ei cred că poate în 10 ani deja o să fie în altă parte. Ai atins un punct extraordinar, educația. Deci educația, din păcate, marea majoritate deci IT-știlor din România, până la urmă, au fost educați prin self-education, da, prin autoeducare, prin online, prin hyperscalerii și marile companii americane, până la urmă, da, ei au făcut training-uri. Noi n-am învățat nimic pe băncile școlii, da, cu tot respect. Cred că s-ar putea face foarte mult începând cu un program educațional coerent, axându-se pe zona de tehnologie și, de ce nu, și pe economie. Din păcate, mă rog, lucrul care mă deranjează cel mai tare este că a trebuit să ajung la 40 de ani ca să pot să învăț economie reală, corectă și pe bune, și îl învăț pe puștii mei acum să înțeleagă diferențele între anumite procese economice. În fine, procesul educațional este fundamental. Dar, știi cum e? Cel mai bun moment să plantezi un copac a fost acum 20 de ani, următorul cel mai bun moment este acum, este astăzi, da? Aici trebuie făcut și aici trebuie făcut ceva, da? Și iarăși nu prea avem scuze nici în zona asta. Chiar dacă spunem noi că este subfinanțat, sigur s-au făcut pași. Acum, din nou, nu vreau să nu par nici exagerat de critic sau deplasat. Și aici au apărut vectori de schimbare, la fel cum și mediul public au apărut vectori de schimbare. Pe de altă parte, revenind la ce am discutat un pic mai înainte, da, consider că se poate face mai mult și că politicul are este un factor decisiv. Atât pentru IT în general, cât și pentru educație. Practic, noi vorbim de câteva tipuri de organizații la care ne uităm în mod curent. Ne uităm, într-adevăr, în zona guvernamentală, administrațiile publice care au un anumit comportament din punct de vedere tehnologie. Ne uităm la companiile mari care sunt un deschizător de drumuri, într-adevăr, acolo se adoptă rapid pentru că acolo circulă banii mai repede. Pe de altă parte, sunt foarte, foarte multe companii în zona aceasta de companii IMM-uri, de zona companiilor mici și medii, în care vedem că încă nu se înțelege suficient de mult ce înseamnă adoptarea acestei tehnologii. Dar nu cuvinte pe care le auzim peste tot în acest moment, ci real să le adopți în cadrul organizației. Și asta se vede și în analizele pe care le facem și în discuțiile pe care le avem cu antreprenorii, că au un drum lung de parcurs ca să înțeleagă toate aceste lucruri. E un decalaj care, sigur că ne ajută foarte mult companiile mari, dar când vorbim apropo de securitate cibernetică, de mod de igiena cibernetică, vorbim de lucruri care constați că ești încă departe de a le adopta. Cum putem face să ajungem la un decalaj mai mic? Cred că în toate zonele, eu vorbesc de administrația publică, dar chiar și acolo sunt la fel aceleași probleme. Există acel palier, să spunem așa, de securitate cibernetică. World Economic Forum zice 41%, există un decalaj, așa numitul cyber inequity, între companiile mari și companiile mici. Companiile mari sunt în stare să se protejeze singure, SMB-urile nu. Da? Deci 30% sau una dintre... Din păcate, SMB-urile sunt furnizori pentru companiile mari și asta este un foarte mare risc. Da? Dar, apropo de digitalizare în companiile, în SMB-urile din România, am o discuție recent cu un consultant și colaborăm pe anumite proiecte exact în această zonă antreprenorială în care se sesizează următorul fenomen. Aceia, de regulă, antreprenorii seniori care au construit aceste companii mari au ajuns acum ca companii mari românești. România are destule companii de peste 100 de milioane de dolari și mai mult, sau 50, și care în acest moment are loc sunt în pragul transferului de generații. Adică transferă, să spunem așa, proprietatea către fiicele care de cele mai multe ori sunt școlite pe la Londra sau prin Occident, care au cu totul altă viziune. Deci oamenii care au construit mini-imperii din astea în companii mari de prestigiu din România au înțeles sau, cum să spun, oamenii care conduc, care au fondatorii, încă nu înțeleg foarte bine IT-ul și rolul transformării digitale pe de-a întregul,
Pe de altă parte, există uh, replicile lor mai tinere, da? Copiii, care înțeleg acest fenomen foarte bine, care înțeleg inclusiv rolul unui consultant și a unui expert, da? Și care în acest moment aduc în cadrul companiilor lor acest nou vibe de transformare digitală. Și ei vin și spun, băi, eu am văzut în UK, am văzut în Europa, am văzut peste tot, se face chestia asta. Eu trăiesc tehnologie, da? Am 30 de ani, trăiesc tehnologie, tată, trebuie să schimbăm lucrurile, da? Și ei sunt cei care sunt vectorii de schimbare în companie. Nu întotdeauna au succes, pentru că nu întotdeauna cel care a construit imperiul este și dispus să-l cedeze imediat, dar apare această tranziție. Da? De asta spun că, după părerea mea, da, într-adevăr, în S&P-urile din România s-a investit mai puțin, dar s-a investit totuși. Adică există, ei și-au dezvoltat, și-au pus SRP-uri, CRM-uri și așa mai departe. Mai puțin în zona de securitate cibernetică, nou val însă vine și spune, stai puțin, se poate face mult cu AI, se poate face mult cu, nu știu, implementând sisteme care ne ajută pe, nu știu, costuri, mers în afară și așa mai departe. Eu cred că este un fenomen bun, un fenomen sănătos, un fenomen care va aduce și în zona asta de S&P-uri un nou vibe tehnologic. Da? Am participat împreună la un eveniment și mi-a plăcut câteva întrebări pe care le-a pus moderatorul. Câți dintre voi v-ați schimbat parolele în ultimele 3 luni? Câți dintre voi accesați, nu știu, un wireless, un Wi-Fi undeva într-un spațiu public fără a ați luat niște măsuri de securitate? Câți și așa mai departe. Deci astfel de întrebări la care aș vrea să te întreb ce ai văzut ultima vreme, că ești specialist pe partea aceasta de securitate cibernetică, ce ai văzut ultima vreme ca metodă simplistă pe care o aplică atacatorii, astfel încât, fără nicio emoție, să pici, nu știu, să cazi pradă fie emoției, fie da datele tale? Păi, totul se bazează pe social engineering, da? Și până la urmă un atac informatic în ultima, deci de ani de zile nu se mai derulează prin atacatorii care intră prin firewall și bat la porțile de intrare, da? Pur și simplu eu trebuie să găsesc un mecanism prin care eu să te păcălesc pe tine, personaj salariat al companiei X, dacă nu cumva te conving mai nou cu o sumă de bani ca să pui un USB în organizație. Salvează să și tu datele. Da, exact, da. Nu, să știi că fenomenul nu e chiar, nu e deloc, cum să spun, izolat sau e o tehnică care se practică în ultima perioadă și sunt avertismente care vin direct de la DNSC. Dar eu trebuie să te păcălesc pe tine ca tu, salariat al companiei X, să intri să dai click pe un link otrăvit, că acel link este ceva din o rețea socială, că este dintr-un mail, că este din orice formă de păcălire, da? Nu ți-ai plătit, vine curierul, mai nou să facă curierul, da? Tu apeși, te-ai dus pe site-ul care pare al curierului, îți dai datele, fă și o plată de 5 lei dacă vrei, ți-ai pus datele pe care și în momentul ăla ești pierdut, da? Deci, acesta este cel mai simplist. Eu trebuie să te păcălesc pe tine, se cheamă social engineering și din punctul ăsta de vedere metodele sunt și clasice, dar și augmentate de către inteligența artificială. Și aici trebuie să fac o recomandare, pentru că nu pot să scap de subiectul ăsta, pentru că le spun și am întâlnit antreprenori solizi, serioși, care ei înțeleg că trebuie să-și pună cât un ERP, cât un CRM, cât un dar nu înțeleg povestea cu securitate cibernetică și au încredere în continuare în IT-ul propriu, în IT-ul outsourcat, în IT-ul local, care de regulă stă într-un anume plafon. Și am întâlnit, să știți, situații de bombe neexplodate. Adică și nu credeam când DNSC-ul spunea treaba asta, că există companii care au în continuare backup-ul în aceeași loc cu toate serverele, în același loc cu toți utilizatorii și tot este la o grămadă, da? Și orice formă de penetrare, de exemplu, poate să-ți facă un atac de tip ransomware în o perioadă foarte scurtă de timp și ți-a distrus și backup, ți-a distrus tot sistemul informatic. Și tot business-ul și tot. Deci poate să spună la pământ întregul business, da? Chiar lucrez pentru niște antreprenori de genul ăsta care și-au văzut partenerii
în situația de colaps, în care n-au putut să le livreze anumite componente, anumite produse de care aveau nevoie, s-au întârziat câteva săptămâni, o lună, lucru care i-a impactat și pe ei în ceea ce aveau de făcut. Și atunci au înțeles că au nevoie de securitate cibernetică. Nota bene, pentru că alții înțeleg în momentul în care tot sistemul este crashed. Deci, în cazul lor, nu directiva NIS-2 de care trebuiau să asculte sau de care vor trebui să se îngrijească, i-a făcut să ia măsuri, nu înțeleg nimic, dar ajută-mă, da? Ok. Ci viața reală. Ar fi trist însă ca mulți să o simtă pe pielea lor, să-și vadă, de exemplu, sistemele compromise pentru niște chestii care sunt de abecedar. Adică chestia cu backup-ul, nu e o chestie de care ai nevoie astăzi, că a zis directiva NIS-2, că a zis nu. Deci asta scrie la manual, la Biblia de acum 35 de ani. Deschideai framework-ul COBIT sau oricare vrei tu de securitate și acolo scria că backup-ul e teoria 3-2-1, o ții cold la rece, o bagi, altul care să fie cald și altul care să fie imediat. Deci astea sunt de elementare. Pentru că se pune problema în cât timp poți să-ți revii până a pune din nou business-ul pe picioare. Absolut. Deci mai nou teoria și recomandarea pentru companiile de orice fel este să aibă un backup consistent, să-și facă teste de restaurare, pentru că mai devreme sau mai târziu ei pot să cadă victime. Da? Sunt multe de discutat aici, dar până la urmă, igiena minimală și aplicarea unor standarde clare, să știi că securitatea, și o spun la toți, nu costă bani. Dacă o știi să o faci, nu costă atât de mult bani pe cât aveți senzația, da? Tu poți să reduci riscul aplicând doar niște standarde de securitate, da? Elementare. Backup, disaster și poți să trăiești liniștit și cu, evident, recomandarea mea este să fii cât mai sever și cât mai zero trust, ca să spunem așa, deci trebuie să te aplici Pentru că se întâmplă și la case mai mari, nu neapărat că tu ești unul mic și la tine nu o să... Ce are cu mine de sunt eu vulnerabil sau mă atacă pe mine? Deci au picat, cum să spun, cele mai relevante și cele mai importante companii de securitate cibernetică sau cele mai importante agenții militare americane. Adică, hai să fim serioși. La câtă ingeniozitate este aici, nu vorbim dacă o să ți se întâmplă, ci când o să ți se întâmplă, o să ți se întâmplă să fii victima. Deci fii atent, și iarăși trebuie spus și asta, da? Și l-am spus și la acel eveniment. Ransomware. Deci în momentul de față, nu numai că suntem într-un război cibernetic hibrid în care mari actori statali au ei de împărțit unii cu alții și asta o vedem zilnic, da? Deci că vorbim de Rusia, China, Statele Unite, toți deci au ceva de împărțit. Dar există crima organizată care nu mai e aia chiar de traficau droguri și deci mai nou intră multă lume în business-ul ăsta, pentru că este un business în care îți dorești să criptezi datele unei companii, la modul ideal un SMB, ca să nu duci la companii foarte mari, poate, să scoți tu de acolo un ransom, da? Vreți să vă dau înapoi, luați de aici, dai și mie 500.000 în 5 bitcoin sau cât o fi. Deci, dar situația este un flagel, crede-mă. Deci iar antreprenorul român și companiile foarte mari, dar ai exemple deja. Deci avem exemplu din sectorul energetic, da, în care au ajuns până în zona SCADA. Nu spun eu, o spune DNSC-ul. Adică lucrurile sunt complexe, sunt foarte complexe. Deci nu te atacă doar pentru că are vreun interes să spună la pământ cineva geostrategic. Te atacă până care are nevoie de banii tăi. Și pentru el ești just a number. Nu contează cine ești. I don't care. Da? Ești un business, sorry, îmi pare rău, nu te-ai protejat de mie, da? Am nevoie de bani. Și oamenii își bugetează, sunt echipe întregi, it's a business. Yeah? Cum ar trebui să arate un lider IT acum în 2025-6, în 2026? Cum ar fi trebuit să arate de foarte multă vreme când vine vorba de educație economică? Deci un lider IT, în primul rând, trebuie să fie la curent cu absolut ce înseamnă componenta tehnologică, dar un lider IT este acel personaj care înțelege perfect toate pain points-urile, toate problemele pe care le are board-ul, pe care le are CEO-ul, CFO-ul și toți ceilalți peers, da? El trebuie să știe procesele de business din organizație mai bine decât CEO-ul, mai bine decât CFO-ul. Serios o spun treaba asta și de cele mai multe ori acei lideri IT sunt acei lideri care poate să-ți descrie compania
într-un nivel mult mai mare decât o poate face HR-ul, CEO sau CFO. Pentru că el știe toate procesele de business, mai ales dacă a trecut, de exemplu, pentru un ERP. Acela este liderul, trebuie să știe ce înseamnă EBITDA, ce înseamnă P&L, ce înseamnă, care sunt planurile, ce vrea board-ul acelei companii și care sunt planurile pentru următorii 5 ani. Trebuie să creștem atât. Păi ce Dumnezeu înseamnă? Trebuie să creștem atât. Ce înseamnă digital marketing pentru, nu știu, băieții de la marketing? Ce înseamnă lansarea unui produs nou? Ce înseamnă optimizare de cost? Ce înseamnă supply chain? Toate lucrurile astea trebuie să fie un CEO, un lider în tehnologie, trebuie să le aibă. Peste toate chestiile astea, vine, evident, trebuie să respire tot ce înseamnă AI, standarde, tehnologie, cyber, da? Nu trebuie să le știi pe toate. Cum zice Jack Ma, trebuie să știi să-ți alegi și tu oamenii potriviți în spatele tău, da? Tu trebuie să poți să-ți alegi un bun lider de securitate, îți alegi un super expert pe zona de nu știu, administrare, de ce vrei tu, da. Project manager de excepție, pentru că majoritatea lucrează cu mai multe proiecte simultan, toți suntem agile. Deci asta... analist de business care practic face și traducerea în spate a absolut business-ului către partea de tehnologie, iar acum tehnologia face parte din business, nu mai e departamentul ăla de IT care trebuie să facă și ei ceva acolo cu rețelistică și cu tot ce avem nevoie. Deci să știi că mulți membri CIO sau anumiți membri CIO din asociați în CIO Council au devenit Chief Digital Officers, de exemplu, sau Chief Investment Officer sau nu știu, ceva de genul ăsta, pentru că se recunoaște faptul că CIO-ul nu mai este o poziție eminamente tehnologică. Din contră, este mai degrabă un CIO foarte bun și am avut un bun amic, a fost la Linde, cea mare din Germania, băiatul a fost accountant. Da? A fost la o conferință mai devreme, s-a pensionat acum. Băiatul a fost accountant, dar bineînțeles că a înțeles și tehnologie. Mai nou, adevărații lideri pe tehnologie sunt oamenii care înțeleg extraordinar de bine business. Da? Deci asta este o condiție primordială și, bineînțeles, să respiri tehnologie. Și e valabil și pentru mediul public, să știm. Păi cred că s-au mai făcut încercări de a pune acolo în poziții strategice oameni care înțeleg, dar nu prea s-a continuat. Degeaba îl pui dacă nu-i dai și puterea necesară, să știi. Adică dacă nu empower, cum se spune, da? Unii speră că prin această agregare de informații în acest cloud guvernamental se vor rezolva multe din probleme, pentru că acolo, așa cum bine ai spus, nu mai avem soluții izolate, încercăm să gândim unitar. Poate că este asta o strategie, poate nu, dar până la urmă tot vorbim de suveranitatea aceasta a datelor și foarte mulți parteneri tehnologici pun accentul pe soluții care să vină cumva în suveranitate. Și aici văd două direcții. Pe de o parte, ideea de a pune în zonele de cloud, acum, sigur, că sunt mai multe tipuri de cloud, informațiile, dar încă este o ținere cu dinții de acest on-prem, de a ține datele undeva izolate. Și aici se vedea și partea de cloud guvernamental, că vrem, da, într-adevăr, este o idee minunată, dar datele vreau să rămână în continuare aici. Nu zic că eu fac apologia că este bine sau că nu este bine, dar atunci când vorbim de suveranitate și în ultima vreme chiar vedem tot ce se întâmplă în spațiul acesta și cu războiul, lumea are nevoie, într-adevăr, de a deține controlul pe datele respective. E un fenomen pe care l-am observat. Cum este aici? Cum e mai bine? Cum e mai bine să gândim? Pentru că totuși vorbim de România digitală. Bun, nu avem o strategie sau avem nu știu câte strategii, că și aici este discuția, avem sau nu avem. Da. Nu avem strategie. Avem niște insulițe, cum bine ai spus tu. Cum e bine să gândim aici? Deci, când vine vorba despre datele critice ale României digitale, sunt un promotor al ideii de cloud guvernamental. Deci sunt absolut convins că datele critice ale instituțiilor guvernamentale din România nu trebuie să stea în hyperscalerii din afară, ci trebuie să fie în posesia statului român în România. Și cred eu, nu sunt foarte la curent cu proiectul cloudului guvernamental, că asta este și ideea. Adică, într-un fel sau altul, tu construiești
un cloud privat în care o să-ți aduci toate informațiile. Atenție, tu îți duci practic informațiile în cloud privat. Ele nu mai sunt în zona on-prem. Da? Asta este înțelegerea mea. Adică toate instituțiile vor participa, vor avea niște așa numite SaaS-uri, da? Adică niște aplicații care vor sta pe anumite layere în cloud guvernamental și acolo vor fi gestionate, disponibile și așa mai departe. Când vine, apropo de digital sovereignty, trebuie să fim un pic atenți la următorul fenomen, care nu e neapărat, nu a fost foarte bine promovat în România, dar se observă foarte dinamic în Europa. Deci, acum, de un an de zile, se vorbește foarte deschis despre faptul că Europa a pierdut complet tot ce înseamnă trenul digitalizării în lume, este departe de Statele Unite și de China și se folosește ceea ce se cheamă Digital Colony, US Digital Colony. Și dacă te uiți și vezi, doamne, care este hyperscalerul din Europa care competiționează cu cei americani? Dacă niciunul. Da? Există până Italia, până Germania, fiecare are... Nu. Deci și nici nu ne mai putem întoarce acolo, deci nu mai există... Europa, asta este acolo. Când spunem Europa, spunem și România, spunem Germania și Europa și așa mai departe. După părerea mea, cloud-ul guvernamental, așa cum este... Bun, deci venind de această poveste cu US Digital, ok, e un pic exagerat, s-au dat drumul la fonduri, uite, a apărut acest proiect cu AI Gigafactory, bravo, felicitări, ICI este în pole position, va construi împreună cu universitatea, nu mai țin minte care, Politehnică, parcă, sau București, și o să avem, la un moment dat, din păcate, doar peste 2-3 ani, sau nu știu cât Dumnezeu, ceea ce m-a surprins un pic, aceste AI Gigafactory. Dar e clar că Europa se mișcă într-un spațiu de ăsta european. Vrem să demarăm, ardem niște etape. Nu mai putem face să fim hyperscaler. Avem SAP-ul din Germania, avem o groază de companii în Franța care și-a păstrat foarte mult IP în zona asta de dezvoltare software. Dar nu, am pierdut trenul. CrowdStrike, toate alea sunt în israeliți și cu Israelul și cu Statele Unite, sunt cei care au pe zona de securitate cibernetică. România, avem și noi, da, un vector, cel puțin, și să ne mândrim cu el. Da. Cred că, apropo de... Deci, cumva suntem și noi în acest joc, suntem europeni înainte de a fi americani, America este cel mai bun partener al nostru strategic, etc., dar noi trebuie să ne construim, să fim cumva în acest joc european, cu sprijin de la prietenii noștri americani. Pe de altă parte, sunt promotorul și sper că acest proiect de cloud guvernamental, care în esență ține toate datele în România, oferă ceea ce se cheamă cloud privat și oferă acces la aplicații în regim de tip software as a service pentru entitățile guvernamentale. Probabil că nu o să fie perfect la început, probabil că o să aibă și el multe rateuri, dar dacă îl duci într-o direcție potrivită și ai viziune, conceptual vorbind, el este un proiect foarte bun, solid și sănătos, sper eu, și să fie și eficient. Dar nu sunt foarte favorabil ideii de a-ți ține echipamentele în casă. Adică, cel puțin, este, cum să spun, economy of scale. Din nou, mă întorc la modelul de shared services, da? De ce să ai fiecare dintre voi aplicația X pe care o folosesc 1000 de entități guvernamentale când poți să o rulezi direct din cloud? Am auzit unii vorbind că sunt mai mulți dorei, care s-ar putea ca la un moment dat să nu poți folosi datele care sunt undeva și că am nevoie atunci să răspund rapid. Aceștia sunt proprietarii de informație pe care îi întâlnești, să știi, și în mediul privat, și în mediul privat când, pe o scală mult mai mică, da? Când vrei să implementezi un proiect foarte mare, te vei întâlni cu acest tip de reticențe, vei întâlni proprietari de informație care nu vor fi dispuși să o partajeze cu tine, nu o vor partaja integral și nu vor fi foarte dispuși să te sprijine, din contră să spună toate cuțitele în spate posibile. Din păcate se întâmplă și aici de multe ori nu are nicio legătură cu chestiuni politice, pur și simplu sunt exact cum spui tu, dorii care nu văd poza globală, da? Și atunci, prin chestii legislative, pot să pună bețe și cuțite câteodată. Da.
Trist este că, într-adevăr, sunt multe companii și din zona de stat în care timpul a stat pe loc, așa cum am început, și nu vezi foarte mult acel progres pe care ai vrea să-l vezi cel puțin în această zonă, pentru că sunt organizații mari. Probabil că este un mix de toate, de la mentalitate până la voința de a face astfel de lucruri. Tehnologie nu cred că nu avem destul, avem și cine să facă. Ia. Deci cred că este un mesaj. Da, te rog. Totuși e o notă pozitivă înainte să... Deci, uite-te la CEC. Da? Deci CEC-ul acum 5 ani, 10 ani, era ultima probabil ca să o alegi ca partenerul tău bancar. Mă refer la retail business, da? Deci oameni ca mine, nu, deci da, n-aveau nimic. Deci erau în afara oricărei formă de tehnologie oferită ca serviciu pentru client. Existau toate băncile aia digitale, uite-te și tu de la Revolut, ING, Raiffeisen, deci toată lumea a evoluat, pornește să faci contul, deja ai KYC online, aproape nu mai există bancă să nu dezvolte. Uite-te ce s-a întâmplat când au venit oamenii potriviți acolo. Omul sfințește locul. Omul sfințește locul, da? Deci a venit un om, niște persoane care au avut viziune, au avut strategii și au zis, gata, mergem, facem. Și uite-te, acum CEC-ul e altceva, mai are de recuperat destul. Dar e o schimbare. Ce spune asta? Spune că exact omul sfințește locul și apare acel vector de schimbare și oameni care au viziune. Să știi că nu e ușor să schimbi din interior. Deci în interior, ok, sunt oameni care se opun, dar e o chestie sistemică. Deci este o chestie sistemică. Lucrurile se schimbă foarte, foarte greu și nu e de ajuns un singur personaj. Poți să fii tu CEO care vrei tu. Elon Musk îl aduce aici, te învinge sistemul, da? Dar dacă știi să-ți alegi partenerii potriviți, să-ți alegi campionii potriviți, să persuadezi, ai șanse să-ți impui până la urmă viziunea. Dau exemplu CEC-ului pentru că efectiv acolo sunt oameni care au construit, dar e vizibil, da? Da, sunt inițiative și în alte organizații similare pe care le vedem că încearcă să iasă din această zonă și poate că la un moment dat o să le vedem, dar într-adevăr, așa cum spui, e greu de a face pașii ăștia dacă nu ai și middle managementul alături de tine ca să poți să implementezi. Nu neapărat că mentalitatea o schimb greu la oameni, dar cu sisteme potrivite eu cred că poți să ajungi, pentru că vorbim de tehnologie. Vreau să te întreb, în cadrul asociației, vă întâlniți cu mulți directori de IT, de companii mari. Sunt subiecte la care nu se ajunge așa ușor la un consens atunci când le puneți pe masă? Subiecte ale vieții din România digitală de astăzi? Asociația este o asociație a mediului privat în principal. Există și colegi care, din păcate, deocamdată, noi ne-am deschis mai nou și către zona publică și sperăm să atragem persoane din zona publică. Noi suntem însă voluntari. Marele asset al nostru, marea valoare a acestei asociații este că noi putem să facem ceea ce se cheamă acel transfer knowledge între noi. Dacă astăzi unul dintre noi a implementat la o bancă sau la o companie energie un sistem și altcineva este interesat de el, omul vine, face o prezentare, discută și spune, uite ce am făcut eu, cum am făcut, evident păstrând niște limite de confidențialitate și este o resursă. Da? Există la fel posibilitatea de a schimba informații. Îl știți pe furnizorul ăla, cum ați lucrat cu el, e bun, e rău, ce probleme ați avut. Sau am de implementat un proiect de AI. Pur și simplu, da, vreau să fac voi ați făcut? Păi da, am făcut, păi eu am făcut, păi am cu cine, cu ăla, cu nu știu ce, da? Noi când avem o temă care cuprinde un anume sufragiu în organizație, spunem, ok, îl aducem pe reprezentantul de tehnologie și vine și ne face o prezentare. Sau avem o masă rotundă. Niciodată prezentarea, de exemplu, nu are niciun element de marketing. Deci noi am avut, nu dau nume, am avut companii foarte mari care i-am chemat când se promova cloud-ul, erau servii acum 10-15 ani și veneau cu teoriile alea clasice. Cloud, băi, hai să facem cu creionul pe hârtie dacă într-adevăr migrarea în cloud este cost-effective. Și stăteam și făceam astfel de digest de analize. Da? Asta este valoarea foarte mare a acestei asociații, repet, de voluntari, în care noi putem să facem schimb de informații. Da?
Am avut și membri din arcul guvernamental la un moment dat care, sigur, ne-au povestit și ne-au spus problematicile pe care ei le au în atingerea obiectivelor. Îi vedeam oameni inteligenți și înțelegeam la un moment dat că barierele sunt de altă natură, nu de lipsă de resursă, nu de lipsă de cunoștință. Deci asociația este valoroasă, suntem însă voluntari, suntem dedicați în primul rând joburilor private, dar este o mare sursă de inspirație pentru fiecare dintre noi și în ocazia în care, în cele 2 conferințe anuale pe care le avem sau în alte evenimente în care participăm individual, partajăm aceste informații cu toată lumea în limită la Și confidențialitate. trebuie să trecem mai mult din zona de chibiți, pentru că sigur avem multe de criticat la ce se poate face, să împărtășim și succesul, pentru că și el este important și putem să învățăm din el. Categoric. Dacă ar să te gândești cam la o companie care desfășoară activitatea astăzi, cam cum ar trebui să se pregătească, la ce ar trebui să se gândească această companie pentru perioada următoare, pentru următorii ani, la ce trebuie să se focuseze, pe ce trebuie să se focuseze ea, din punct de vedere de tehnologie în special. Bun, e clar, peste noi vine valul AI-ului, vine o tehnologie quantum pe care nu știm încă cât de repede va fi comercială, pentru că și aici e un mare semn de întrebare. Dar e clar că pare cel puțin că lucrurile accelerează în această zonă de transformare digitală și că absolut totul se mută în digital, favorizat de creșterea computerului, favorizat de tot ce înseamnă AI. Trebuie să facem din nou niște diferențieri. Dacă ești o companie dintr-o zonă conservatoare, cred că poți să stai iarăși, de fiecare dată îmi vine în minte acea companie de minerit, da? Care zici că nu are nicio legătură cu partea de IT. Nu are, mă. Deci prea multe n-ai ce să le faci acolo. Adică... Nu are acolo, la firul ierbii, dar nu mai găsim. E clar că găsești, adică tu poți să-i optimizezi pe aia, poți să-i robotizezi, poți să, nu știu, deci sunt soluții și acolo există, da? Deci companiile trebuie să se pregătească în primul rând pentru că vor supraviețui în această lume care va deveni extrem de agresivă în a face profituri din absolut orice și dacă rămâi în urmă, pierzi niște trenuri. Tu ca și companie românească, tu competiționezi acum de când cu globalizarea cu absolut toată lumea, da? Deci totul nu mai are granițe în momentul de față din perspectivă economică, indiferent că ne întoarcem mai mult sau mai puțin unii și repatriază fabricile, e un alt subiect. Companiile trebuie să înțeleagă tehnologia, trebuie să-și aducă un CIO de excepție, trebuie să lucreze cu experți, trebuie să externalizeze serviciile non-core, trebuie să se gândească cu adevărat și pe bune la faptul că AI-ul la alte companii reușesc să diminueze schema de personal, reușesc să optimizeze procesele, aduc valoare și trebuie și noi să fim în filmul ăsta. Tu, ca și companie, trebuie să fii în acest film. Nu putem evita acest subiect. Uită-te în jurul nostru câte concedieri se întâmplă, da? Bun, vine valul în principal din companiile americane, care în general, ele când sunt pe val, angajează de rug, nici nu pun prea multe probleme și când au situații de genul ăsta și trebuie să raporteze profit la bursă, au scăpat. Sau când implementează un nou sistem care dă valoare, care spune, ok, nu mai am nevoie de atâția softiști, dar nu mai am nevoie de atâta dezvoltare, nu știu, software, nu am nevoie de atâta oameni la call center, da? De ce am adus ei? De ce am plătit Big Four-ul și pe, nu știu, ca să implementeze ei și acum e un calcul matematic foarte, foarte clar. E un calcul economic. Am implementat sistemul X, dau afară 1000 de oameni care sau îi redistribui dacă vrei. Dar asta e pentru sindicate, nu pentru... Băi, asta e lumea reală. Deci trebuie să o recunoaștem. Așa se întâmplă, da? Așa se întâmplă, din păcate. E clar că la un moment dat toate persoanele care sunt disponibilizate își vor găsi loc într-o altă... Da? Dar trebuie să ne pregătim pentru o dezvoltare accelerată, pentru transformări digitale majore în
companiile din afară, pentru cum să spun, companiile devin extrem de agile, de flexibile, rămân pe ceea ce se cheamă core business-urile proprii, externalizează foarte mult și rămân la ideea de experți. Da? Că la evenimentul la care a fost un coleg care a spus chestia asta. Și e un mesaj și către SMBs. Înconjurați-vă de experți pe zona asta, pentru că ei vă pot aduce valoare, vă pot ajuta să vă transformați digital. Asta este drumul din... Și dacă această idee de la companii o putem duce mai sus la România digitală, dacă ar fi să elimini un obicei, o mentalitate care practic este un blocant în acest drum al transformării digitale, care ar fi acestea? Să elimini un blocaj? Sau un obicei, sau o gândire, nu spune neapărat o gândire proastă, o gândire care este un blocant în a face lucrul acesta. Există, din păcate, în mediul public un anume tip de mentalitate, de oameni care sunt proprietari pe informație, de oameni care țin lucrurile în loc. Lumea evoluează. Să știi că ce se întâmplă în business-ul privat se va întâmpla și în zona publică. Mai devreme sau mai târziu România va deveni cu adevărat digitală. N-are cum. Atâta vreme cât o să fim membri ai Uniunii Europene și vom fi Doamne ajută să nu se întâmple nimic în zona asta, deci în Tratatul Nord-Atlantic, noi o să evoluăm alături de ei, da? Deci, zona publică nu va fi așa cum este acum. Se va schimba, inerent. Există un schimb de generații. Uitați-vă la partide care acum ani de zile erau în pole position și acum, adică tradiționale, da? Deci lucrurile se schimbă. Invariabil se schimbă, da? Și mai devreme sau mai târziu și tu care ești în zona publică ar trebui să te gândești la schimbare. Că te vei trezi la 55, la 60 și nu o să știi pe ce drum să o apuci. Și trebuie să înveți un pic. Trebuie să te adaptezi la această lume, da? Eu sunt absolut convins că România va fi digitalizată, accelerat în următoarea perioadă. Cum e, să fie gura aurită, să fim optimiști. Igor, noi avem un obicei la Forum IT, fiecare invitat care vine la noi lasă o întrebare pentru următorul invitat, fără să știe cine este această persoană, și ai o întrebare de la un invitat al nostru pe care l-am avut și pe care am să ți-o citesc, o să-ți spun această întrebare a lui. Ce ai vrea să fi știut în urmă cu 10, 20, 30 de ani și cum crezi că ți-ar fi schimbat drumul în viață acest lucru? Deci este foarte simplă întrebarea și să spun de ce. De fapt, sunt două chestii care de fapt, una singură. Mi-aș fi dorit să am cunoștințe economice solide sau măcar minimale în urmă cu 30 de ani și mi-aduc aminte, între 93 și 97 am programat absolut tot sistemul informatic pentru o companie. Eram în anul 3 de facultate, am început la ei, am terminat, eram șef de oficiu de calcul după 6 luni. Am făcut programe informatice, dar nu am avut viziunea că aș putea să pun tot ce am dezvoltat acolo ca și produs. Dacă eu aș fi făcut acela, puteam să transform într-un produs informatic de tip ERP. N-am știut să fac, n-am avut idee. Nu ai fost ajutat? Nu am fost ajutat pentru că noi în școală, ai puțin că noi până cu 3 ani de zile în liceu învățam economie planificată, da? Cine știa de burse, cine știa de PNL, nu. Am învățat, am calificat la câte. Peste 10 ani sau până să fac, noroc că am făcut un MBA, aș fi intrat mai mult și mai devreme în piața de capital. Da? Aș fi rămas în zona de tehnologie, dar aș fi intrat în piața de capital. Asta mi-aș fi dorit să știu. Mi-aș fi dorit și îmi doresc foarte mult ca cei care îmi sunt măcar apropiați, copilul meu, și aș vrea ca lumea să învețe, cum să spun, basic-ul în economic de pe băncile școlii. Absolut, ăsta este, după părerea mea. Nu poți să fii un foarte bun CIO dacă nu ai un background economic solid, dacă nu înțelegi economie. Da, chiar vreau să te întreb mai multe și aș lăsa celelalte idei pe care vreau să le discutăm și pentru alte emisiuni, pentru că vorbim de
multe, hai să spunem, călcâi ale lui Ahile pe care trebuie să le dezbatem, să le discutăm. Dar este foarte important și că venim cu această experiență în spate pe care vrem să o transmitem, pentru că acolo se regăsește multă muncă, acolo se regăsesc proiecte, acolo se găsesc eșecuri, da? Dar e bine să vorbim de ele și să le punem în față, pentru că din ele putem să învățăm. Clar, categoric. Vă mulțumim că ați fost alături de noi la Forum IT. Mulțumim invitatului nostru, Hugo Neumorni, pentru această perspectivă asupra tehnologiei și a direcțiilor în care ne îndreptăm. Am învățat sau am discutat că adoptarea tehnologiei nu ține doar de tehnologie și de echipamente, ci și de oameni, de cultură, de leadership. Ne revedem săptămâna viitoare cu o nouă ediție Forum IT. Până atunci rămâneți curioși, rămâneți conectați și nu uitați că într-o lume digitală cea mai mare putere este cunoașterea. Ne vedem data viitoare.